Ca să facă loc distracției, primăria Târgu Jiu a decis blocarea heliportului pentru organizarea festivalului Berii. Serviciul Gospodărire Comunală s-a ocupat de trimiterea adreselor către toate instituțiile, unitățile medicale, inclusiv cele de la Craiova, pentru a înștiința că în această perioadă, 17 august, 23 august, se desfășoară la Târgu Jiu Festivalul Berii, locație unde se află și heliportul de la Târgu Jiu. Au fost înștiințate toate aceste instituții că se va ateriza cu elicopterul pe terenul 3 sintetic. Pentru a transfera bolnavii la alte spitale, de la Târgu Jiu se fac apeluri către dispeceratul SMURD din Craiova zilnic. În ultima perioadă a venit cel puțin o dată pe zi, au fost zile când a venit și de două ori, uneori chiar de trei ori, dar ca frecvență cam o dată în zi. Ați fost înștiințat de faptul că acum se va ateriza pe stadionul numărul 3? Sigur că da, că s-a anunțat din timp că heliportul nu poate fi folosit în această perioadă și s-au dat coordonate de la stadionul municipal. Pe comercianții care au ocupat heliportul, problema prelorii bolnavilor nu interesează. Credeți că trebuie schimbată lucrarea la zona? Nu, e foarte bine aici. Răcoare, nu-i... Cum era pe centru, era foarte, foarte rău. Aici este și mai mult spațiu. Și mai mult spațiu, și aer, și curățenie. Cum vi se pare că este și un heliport aici în zonă? Momentan au venit elicoptere, nu, aterizează pe stadion, cred. Data trecută în primăvară au venit, dar nu au aterizat aici, pe stadionul municipal. Dar vi se pare normal ca să aterizeze în altă parte dacă totuși a fost făcut aici un heliport? Normal acum, da, că dacă aterizează, vă dați seama ceva. Va lua toate corturile, va lua... Tot. Normal, da. O săptămână cred că nu este vreo problemă să aterizeze pe stadion sau în altă parte, nu? Cum mi se pare că aici în zonă este și un heliport? Este... Mi se pare un lucru frumos. Dar acesta este ocupat acum de tarabele comercianții. Da, trebuie. Dacă o să fie vreun caz, crezi că... Se preia pe stadion. Da. Nu să nu încurcați cu nimic aici. Pe momentan nu, cel puțin cred că timp de o săptămână nu este foarte mult timp. Nu să-l blocăm faptul că s-a investit, are un scop al lui, deci fiecare are un mers al lui, care nu trebuie să blocăm, dacă putem să-l ajutăm și să ne ajute și ei pe noi la rândul lor în domeniul pe care noi o stăpânim. Primăria Târgu Jiu a mai dispus blocarea heliportului în urmă cu câteva luni pentru organizarea zilelor orașului. Atunci un elicopter SMURD a stat minute bune în aer pentru că nu putea să aterizeze de tarabele cu mici și bere de pe heliport. A cerut chiar eliberarea zonei pentru ca ulterior să primească alte coordonate de aterizare. Cu toate criticile primite, autoritățile din Târgu Jiu au dispus din nou ocuparea heliportului pentru distracție.